Da, creștinul adevărat este un fel de nebun. Pentru că el nu mai trăiește pentru sine, ci trăiește pentru acel care i-a dăruit viața, pentru Iisus Hristos. Zicem cu toții salutul Hristos a înviat și răspundem adevărat că a înviat. Dar tare aș vrea să nu fie aceasta o minciună. Pentru că dacă n-a înviat Hristos în viața noastră, atunci noi mințim. Sau spunem doar carcasa unor cuvinte goale, carcasa unui adevăr, ambalajul unui dar frumos. Cum putem să știm că nu mințim când zicem Hristos a înviat sau când răspundem adevărat că a înviat? Ne învață ultima cântare a slujbei învierii. Zicem acolo, ziua învierii popoare să ne luminăm. Cum adică să ne luminăm? Nu să aprindem becurile, nici măcar lumina de la Ierusalim nu ne luminează, ci ne luminează însuși Hristos cel înviat, făcându-ne să înțelegem care e voia Lui. Și o zice în continuare cântarea. Să zicem fraților și celor ce ne urăsc pe noi. Putem să-i numim frați pe toți oamenii în aceste zile? Să iertăm toate pentru înviere. Putem să iertăm. Știți ce înseamnă toate? Înseamnă absolut niciun cuvânt, niciun gând, niciun gest rău să nu mai rămână în inima noastră. Asta înseamnă că ne-am luminat, asta înseamnă că Hristos a înviat în viața noastră. Dacă putem să zicem fraților, celor din familia noastră, nu-i mare lucru. Dacă putem să zicem fraților, vecinilor cu care ne înțelegem bine, nu-i mare lucru. Noi trebuie să spunem fraților și celor care ne urăsc pe noi. Adică, și mai marilor lumii acesteia care ne țin izolați în casă, trebuie să le spunem frați. Și nu numai să le spunem, chiar să-i tratăm ca pe frații noștri. Să iertăm ca pe frații noștri. Asta înseamnă că Hristos a înviat. E greu, nu? Să zicem fraților și polițiștilor care ne înțeleg, dar așa celor care vor să sară gardul, tot frați le zicem și tot așa să iubim. Asta înseamnă că Hristos a înviat în viața noastră. Să zicem fraților și acelora care ne salută cu drag și acelor care ne înjură. Oare sărbătoarea învierii a adus vreo schimbare în viețile noastre? A liniștit poftele din lăuntru nostru? Sau, vai, abia am așteptat să se gate postul ca să mânc iară și să mă îmbuib? Păi înseamnă că n-a înviat Hristos. Un creștin adevărat trăiește nu pentru poftele sale. Cel în care a înviat Hristos nu mai caută poftele lui, ci caută, cum zice Sfântul Pavel, cele de sus, nu cele de jos. Îl mai interesează bolile de jos? Nu. Se protejează, dar nu îl mai deranjează. Și dacă se îmbolnăvește, și dacă nu se îmbolnăvește. O să ziceți, e un fel de nebun. Da, creștinul adevărat este un fel de nebun. Pentru că el nu mai trăiește pentru sine, ci trăiește pentru acel care i-a dăruit viața, pentru Iisus Hristos, cel mort și înviat. Și așa zice Sfântul Pavel. Voi ați murit. Sfântul Pavel zice, m-am răstignit împreună cu Hristos și nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Păi ce teamă să mai am eu și ce frică dacă am murit? Păi nici de moarte nu mai mi frică. Dacă eu am murit, în mine trăiește Hristos. Și atunci orice boală și orice moarte va veni peste mine, va fi doar așa, o palidă trecere, asta înseamnă Paște, de la moarte la viață.